păstrează linia asta excelentă a pieselor sale alături de Denis și Asamoan. Mi se pare, îți spuneam ceva mai devreme, Cătălin Sriblea e cu mine în studio, apropo, bun venit. Salut. Cred că am un al șaselea simț când vii. Eram sigură că o să avem un subiect oribil în această după-amiază la rațiunea zilei și am zis, hai să fie o piesă caldă. Samuel, mi s-a părut o piesă caldă. Așa e, foarte bine. Și mie îmi place Vano, e special. Special, e un DJ special și găsește voci care să-l însoțească. Să-i spună povestea extraordinară. Extraordinar, da. Pot număra câteva voci, cred că am mai vorbit despre asta, dar îmi plac, cred că, aproape toate piesele lui. Cherry Lips, mai e una care îmi place. Foarte bună. Foarte bună, da. Mai eu am venit cu lucruri nasoale, după cum bine zici. Ieri au trecut legile justiției. Sigur, visul lui Liviu Dragnea e făcut cu mâna lui Klaus Iohannis. Merită să vorbim despre asta. Începe rațiunea zilei. Rațiunea zilei cu Cătălin Striblea la Europa FM. Acum vreo 5 ani, pentru ce s-ar fi întâmplat în Parlamentul României ieri, se ieșea în stradă, mă rog, acum lucrurile s-au schimbat pentru că actuala putere PSD-PNL a înțeles să nu mai intre cu barda, ci cu un bisturiu, că dacă mergi mai încet, poți să ții chestii de finețe, da. Bine, plus că în ziua în care votezi legile justiției, inventezi că așa a crescut scandalul ăsta. Dom'le, îl dă afară, nu-l dă afară pe Dâncu. Ăsta a fost un scandal de presă. Nu l-au dat afară pe Dâncu, dar a fost vaietul atât de mare că, într-adevăr, ne-am ocupat de asta și ieri legile justiției au trecut prin Senat, cameră decizională. Către ce ne îndreptăm, prieteni? Păi ne îndreptăm către împlinirea visului lui Liviu Dragnea, care considera că puterea procurorilor este mai mare decât ar trebui. Și exact asta spun legile astea. Nu știu câtă reformă fac în multe domenii, dar materie de procurori chiar rezolvă o grămadă de lucruri la care liderii politici visează de ceva mai multă vreme. Uite, de exemplu, faptul că normele adoptate de aceste legi duc la depopularea unor instituții, precum Direcția Națională Anticorupție. Nu mai e niciun interes acum pentru un procuror tânăr sau care vrea să avanseze în carieră să vină la DNA, care era o instituție specială, și prin banii pe care îi câștigai, dar și prin modul în care puteai să accesezi printr-un concurs, cam la 6 ani de când erai în carieră, puteai să te duci acolo și astăzi se instituie obligație de 10 ani. Ea e deja în vigoare, dar nu era în vigoare prin lege și acum se pune obligația asta de 10 ani. De exemplu, dacă... Adică dacă ai terminat magistratura anul ăsta... Da. Institutul trebuie să lucrezi încă 10 ani ca să poți să accezi la DNA. Ceea ce, cum să zic, pe de o parte așa principial poate să sune foarte bine, în sensul că, domnule, aducem oameni cu experiență, că ăsta a fost argumentul. Pe de altă parte, un procuror care stă 10 ani în sistem și ajunge la gradul maxim de salarizare și este procuror de curte de apel, sau poate chiar de parchet general, nu are nicio înclinație să mai vină să-și bată capul pe dosare complicate. Poate ați auzit, dosarul Teldrum a ajuns în instanță zilele astea. Ca să vă dați un exemplu, ca să vă dau un exemplu pentru munca de la DNA, dosarul Teldrum are 770 de volume, 771 de volume și un rechizitoriu de 1500 de pagini. Deci 1500 de pagini e doar rechizitoriul. O muncă de 3-4 ani, că foarte multă lume se întreabă, bă, dar de ce nu vin dosarele astea mai repede? Pentru că atunci când ai dosare complicate și bine făcute, nu dosare proaste, cum au mai fost unele în trecut, atunci trebuie să lucrezi de maniera asta la ele. Să pui 770 de volume cu probe și 1500 de pagini de explicații. Ori ca să faci munca asta vreme de 3 ani, în timp ce ai și multe alte dosare, cred că e mai mult de 3 ani, îți trebuie timp și o calificare înaltă. Dacă tu ești un procuror care câștigă fix aceiași bani făcând un dosar cu infracționalitate care nu e atât de complicată, de ce să-ți pui pielea în băț, mai ales când știi că vei fi ars și de politicieni și de televiziuni, că ai făcut tu ceva? Ăsta e unul dintre lucruri. Da, v-am explicat. Deci, DNA va fi depopulat. Oricum, la DNA e acum gol, nu sunt destui procurori cât ar trebui. Clasa politică a rezolvat-o. Ce se mai întâmplă? Să știți și acest lucru. Deciziile privind cariera magistraților vor depinde în mare măsură de voința conducătorilor și a parchetului.
instanțelor și parchetelor, nu se mai face o analiză obiectivă, ci este din pixul șefului. Parchetele astea și instanțele aveau și niște colegii de conducere în care membrii erau aleși, adică oamenii care lucrau într-o instanță sau într-un parchet votau și ziceau, bă, în colegiul de conducere, pe lângă șeful și șefa, mai sunt și cutare pe care îi alegem noi. Acum vor fi numiți? Acum, colegiul de conducere este alcătuit, în primul rând, de cei care au o funcție și numărul celor care sunt aleși scade și scade de asemenea manieră încât să fie mai puțin decât șefii, adică ei nu mai pot contracara deciziile lor. Dar ce mi se pare mai grav este faptul că procurorul general, șeful procurorilor din România, poate să infirme orice soluție a oricărui procuror din țară și se pune, deci poate să confirme orice, să infirme orice soluție a oricărui procuror din țară. Să zicem astăzi cum ar fi dosarul Teldrum, dacă șefei parchetului general îi se pune așa, știu eu, îi se arată ceva, zice, bă, nu-i bine ce ai făcut. Adică asta este o întoarcere fix unde la doamna Rodica Stănoiu. Este exact cazul Panait, de la chestiunea asta a pornit. Când procurorul general sau șefia puteau să zică, Tălică, n-ai lucrat bine aici și o să ai probleme cu dosarul ăsta, lasă că ți-l infirm eu. Asta e înainte de a ajunge la instanță. E o cale lăsată spre abuzuri, da? Și, de asemenea, să vedeți ce instrument a mai pus clasa politică în mâna stimaților șefi de parchete și, da, la parchete asta, delegare fără acordul procurorilor. Să presupunem că un procuror lucrează la un dosar complicat care îl privește pe politicianul X sau Y local dintr-un anumit județ și nu vrea să se lase, e Gaia Mațu Călare pe cazul ăla cu politicien sau cu o grupare infracțională sau cu ce vreți voi și la un moment dat încurc atât de tare încât șeful de parchet poate să zică, ia mă Vasilică, unde lucrezi tu? La Cluj, să zicem. Foarte bine, ia de aici hârtia asta și de acum lucrez la Pahida, da, vreme de 6 luni. Vezi tu ce dosare sunt pe acolo. Ce ziceți? E un scenariu plauzibil? E un scenariu plauzibil în România, nu? Că, România, da. Că da. De-aia a fost făcut. Magistratul nu se poate opune la chestiunea asta. Eu v-am adunat câteva exemple. Da? Ele sunt mai multe și legea asta e găurită încolo și încoace. Și de asta spun că, în mare măsură, domnul Dragnea chiar așa a trimis în judecată, totuși e mulțumit astăzi. Că uite ce victorie frumoasă a reportat. Zâmbește de acolo, da, zâmbetul acela. Că domnul Iohannis nu o să vorbească despre asta, el nu tolerează, el nu face, el vrea niște legi europene. Sigur că nu s-a mai așteptat avizul Comisiei de la Veneția. Nu e un aviz per se, în sensul că vă dăm voie sau nu vă dăm voie. Au câteva observații care spuneau, băi, aici ar fi european, aici ar fi bine să faceți cum au făcut alții. Asta e situația, asta avem. Ce să zic? Succes pe mai departe. Aș pune aici un săpat, uite, dacă s-au de aici în masă, să mai batem un cui la justiția din România, mai ales la munca procurorilor, că s-a cam terminat. Acum, da. Asta e. Hai că am vorbit mult și vă doresc și sănătate. Cătălin, îți mulțumim. Dacă nu ați reușit să ascultați rubrica de la început, o să o găsiți integral în scurt timp pe site-ul nostru europafm.ro sau pe contul oficial de Facebook Radio Europa FM la secțiunea Live. Music.